Costă undeva la 2 lei, chiar sub 2 lei. Sper să fie bun. Vedeți, se vede și o alună aici. Marsul produce și Snickers-ul, produce și Bounty. Tot ăsta are 209 calorii. Deci are mai puțin decât Snickers-ul, fraților. Tot 20 de grame de proteină. Nu se aseamănă atât de mult cu gustul de Mars. Marsul e gustul identic cu... Salut! Sunt Otto de la Miere TVO, iar în acest clip voi mânca și voi testa pentru prima dată un Mars proteic și un Snickers proteic. Haideți să vedem cum sunt. Înainte să le desfac, vreau să vă arăt că mi-am cumpărat foarte multe batoane proteice, însă nu le voi testa pe toate, nu voi face câte un clip special din seria Otto mănâncă pentru fiecare baton. Voi face decât pentru Mars și pentru Snickers, pentru că au fost cele mai scumpe, au costat 10 lei și bănuiesc că sunt cele mai bune. Până acum am mâncat două dintre batoanele acestea, au fost bune, dar de la Mars și de la Snickers am așteptări și mai mari. După cum știți, eu sunt la o perioadă de slăbire de foarte mult timp și vreau să mai slăbesc, mai am de slăbit o grămadă de kilograme. Batoanele acestea proteice sunt foarte bune pentru că îți potolesc pofta, îți simt poftele de dulce sub control. Au 20 de grame de proteină și au mai puține calorii decât un baton obișnuit, pentru că au mai puține grăsimi, în schimb au introdus mai multe proteine. Și asta mă ajută și pentru dezvoltarea masei musculare, pentru că nu prea mănânc suficientă proteină, iar eu îmi doresc să am o masă musculară cât mai mare. Am comandat toate batoanele de la Jim Beam pentru că vreau să văd care sunt cele mai bune și apoi să știu să-mi comand fix batoanele care mi-au plăcut cel mai mult. Toate batoanele sunt undeva între 6 lei și 10 lei, aceste două fiind cele mai scumpe. Cred că mai sunt câteva de 10 lei, dar nu știu acum care sunt. Prețul într-adevăr este cam mare, pentru că un baton din ăsta de Snickers sau de Mars, normale, costă undeva la 2 lei, chiar sub 2 lei. Iar acestea sunt 10 lei, vă dați seama, de 5 ori mai mult, mai scumpe decât unele obișnuite. Ok, haideți să vedem la Snickers-ul acesta, să vedem câte calorii are. Deci batonul ăsta de 57 de grame are 225 de calorii. Chiar vreau să lăsați voi în comentarii să-mi spuneți câte calorii are un Snickers normal și câte grame. Pentru că eu nu am mai mâncat de mult și nu știu, nu mai țin minte, chiar nu știu câte calorii au. Deci lăsați-mi voi în comentarii un Snickers normal câte calorii are și câte grame. Ăsta are 57 de grame. Cred că e un pic mai mare decât un Snickers normal. Foarte puțin, probabil câteva grame. Iar Marsul, haideți să vedem, tot așa 20 de grame de proteină are. Are 59 de grame, e mai greu cu 2 grame decât Snickers-ul. Și are 209 calorii. Tot ăsta are 209 calorii. Deci are mai puțin decât Snickers-ul, fraților. Are aromă de salted caramel, caramel sărat. Și ăsta peanut butter flavor. Ok, haideți să începem cu Snickers-ul prima dată. Să desfacem Snickers-ul, să vedem ce gust are. Dacă e la fel de bun ca un Snickers normal sau dacă este mai bun, să vedem dacă merită, pentru că prețul este de 5 ori mai mare decât un Snickers normal. Sper să fie bun. Ia uitați-l, cam așa arată, dacă ar focaliza și asta. Mamă, ce moale. Mamă. Instant. Aroma de alune. Are și alune prin el. Foarte moale. E ca un Snickers normal. Vai de cap meu. Dacă ar focaliza și ăsta, să vă arăt cum arată înăuntru. Ia uitați, fraților, cum arată. În sfârșit a focalizat ăsta. Exact ca un Snickers normal. Vedeți? Se vede și o alună aici. Foarte moale, cremos. Gustul este identic cu un Snickers. Da. Doamne. Doamne, cât de bun e. Cât de ușor o să fie dieta de acum. Chiar o să mai comand din astea. Foarte bune. Super, super bune. Dacă ai ceva bănuți și vrei să faci masă musculară, chiar vă recomand aceste Snickers-uri dacă sunteți la dietă și așa mai departe. Vreți să slăbiți, vreți să puneți și masă musculară în același timp, să vă transformați, să faceți o transformare corporală. Este foarte bun. Chiar merită cei 10 lei din punctul meu de vedere. Este suficient să mănânci unul pe zi, maxim două. Dar dacă nu vrei să faci masă musculară, este foarte bun și Snickers-ul normal, pentru că nu cred că are mult mai multe calorii decât acesta. Deci chiar vă rog să-mi scrieți în comentarii câte calorii are Snickers-ul. Un Snickers din acela normal, nu dublu. Ok, hai să băgăm asta înapoi. Îl voi termina mai încolo, după ce opresc filmarea asta. Să trecem la Mars. Să vedem Marsul cum este. Marsul este firma mamă care le produce pe toate. Marsul produce și Snickers-ul, produce și Bounty și probabil că mai produce câteva lucruri, nu mai știu acum. Să nu lăsați voi în comentarii ce dulciuri mai produc cei de la Mars. Hai să desfacem. Asta are mai puține calorii, are 209 calorii, tot 20 de grame de proteină. Arată cam așa,
E un baton mai drept, așa, mai normal. Hai să vedem dacă e moale și bun. Mamă, cât de bun e. Mamă! Cu ce seamănă asta? Seamănă cu caramea. Cu caramel, așa. Știți cu ce seamănă? Cu niște bomboane. Erau niște bomboane micuțe, așa. Am balat într-o folie, așa, micuță, fiecare individual. Nu mai știu de la ce erau, de la Poiana, de la Shogeten, nu mai știu exact cum se numeau. Ah, ce moftică îmi scap acum. Da, gustul ăsta nu se aseamănă atât de mult cu gustul de Mars, dar este foarte bun, este foarte cremos și el. Este un pic mai gumos, așa, mai chewy, seamănă cu o caramea. O caramea cu caramel, cu ciocolată. Erau niște bomboane, v-am zis, învelite așa într-un staniol din ăla roșu. Și erau cutie așa hexagonală. Dar nu mai știu firma, cum se numeau. Deci exact gustul ăla, foarte bune, oricum. Da. Mamă, cum sunt. Amândouă sunt geniale. Stai așa să caut, să vedem cum se numesc. De la Poiana, mă? Da, mă, de la Poiana. Shokotof. Deci exact cu Shokotoful seamănă, fraților. Cu astea. Marsul e gustul identic cu Poiana Shokotof. Extraordinar de bun și Marsul. Foarte bun. Mamă, ce fericit sunt. De acum dieta o să fie mult mai ușoară. Și o să putem construi și masă musculară. Fără să ne mai gândim la tâmpenii, la ciocolate și la alte lucruri. Vreau să vă spun că duminică seară mi-am comandat aceste produse. Exact după ce am filmat clipul de duminică am slăbit 34 de kilograme, pentru că atunci am sărbătorit cu o ciocolată din aceea micuță Milka și efectiv mi-a deschis pofta de ciocolată. Toată ziua m-am gândit apoi la ciocolată, toată noaptea, iar la 2 noaptea am făcut comandă de 30 de batoane proteice, majoritatea cu ciocolată. Și acum îmi pare rău că m-am zgârcit, am luat foarte multe din acelea la 6, la 7, la 8 lei, când puteam să iau numai Mars și Snickers, dar de acum încolo voi ști și cu siguranță Marsul și Snickers-ul vor fi următoarele comandate de mine în cantități mult mai mari. Cum ziceam, prețul este foarte mare, este de 5 ori mai scump decât un Snickers sau un Mars normal. Dacă nu vreți să creșteți masă musculară, dacă nu țineți dietă, nu vă sfătuiesc să vi le cumpărați, pentru că nu are sens. Eu mi le-am cumpărat și o să mai cumpăr pentru un scop anume, pentru a slăbi, pentru a-mi transforma corpul, pentru a mânca mai multă proteină. Mamă, ce mă doare pieptul ăsta, am avut un antrenament forță luni la piept și sunt rupt. Am o febră musculară și ieri am avut și astăzi e miercuri când filmez clipul. Nu o să fac un clip special pentru toate batoanele pe care mi le-am cumpărat, pentru că acelea sunt mai boschetare, bănuiesc. Astea, într-adevăr, sunt cele mai bune batoane pe care le-am mâncat vreodată. Din cutia aia de 30 de batoane am apucat să mănânc decât două batoane diferite, dar vreau să vă spun că nu se compară cu acestea două la gust. Sunt incredibil de bune astea două. Îmi plac foarte mult și cu siguranță voi mai cumpăra, pentru că îmi țin pofta de dulce în frâu, îmi oferă proteina de care am nevoie și sunt foarte comode, foarte ușor de folosit, le puteți lua cu voi, le pot lua cu mine când mă duc la sală, pot să-l mănânc în mașină, dimineața eu nu am apetit și nu am poftă de mâncare, mi-e foarte greu să mănânc și am observat că dacă mănânc ceva înainte de sală am performanțe mult mai bune, așa că probabil voi păstra aceste batoane să le mănânc înainte de sală câte unul, câte două, maxim două pe zi voi mânca. Dacă mănânc undeva la 2000 de calorii pe zi și asta are 200 de calorii, asta înseamnă 10% din valoarea totală de calorii pe care o mănânc zilnic. Este foarte puțin, iar mie îmi convine de minune, pentru că sunt foarte bune la gust. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să lăsați un like și un comentariu. Pe mine mă ajută foarte mult să cresc în recomandatelor celor de la YouTube și să mă vadă cât mai multă lume. Nu uitați să urmăriți și clipurile cu slăbirea. Pun un clip în fiecare duminică, sunt foarte interesante, arăt toate mesele, arăt și din antrenamente. Veți vedea și cântarul oficial în fiecare săptămână, să vedem câte kilograme am reușit să mai slăbesc sau să mă îngraș. Vreau să duc perioada asta de slăbire să ajung la 50 de kilograme slăbite, așa că am nevoie de toată lumea să fiți alături de mine, să mă încurajați, iar eu să fiu din ce în ce mai motivat să ajung la cea mai bună varianta mea. Vreau să vă spun unde pot să duc perioada asta de slăbire și să vedem cum arăt la sfârșitul ei. Nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări, pentru că o să urmeze clipuri foarte, foarte tari, minim un clip pe săptămână. Sper că v-a plăcut acest clip. Eu sunt Otto. Nu uitați să mâncați sănătos, să faceți mișcare și să consumați produse apicole. Baftă la slăbit tuturor. V-am pupat. Ciao!